na to tak ładnie. Mă întreb de ce te iau să uită așa. Bă, Florine, bă, mi-ai simul de pe care nu am nici mă. Mă cap. Că aveți idee. Bă, ne-am săit. Salut, Epică. Treaba mea și să-mi caut o armă că ia sunt un pic acolo. Bă-ț. Oho, Alexe! Păi de când nu te-am mai văzut, chiar? Ardă vreme. Cel boss BAFTA cu Liveu. Mersi mult, te pup. Mulțumesc foarte mult. Ce schema? Dar mai cau. Ăla n-a avut să. Salut, domnule. Miau, miau. PFM, salut. Salut, pirate. Salut, băjeții. Ne-ați vânăt pe Liv. Bă, Florine, îți mulțumesc mult. Dar care ești, Florin? Care îl știu eu. Mă auzi în ce? Pentru că avea microfon de parte, Alex. De acum mă auzi bine. Ah, deci PFM, ok. Îți mulțumesc mult de donație. Credeam că ești alt Florin. De-aia nu mă auzeai până acum, Alex, de joc.
Era departe microfonul. My bad. Salut, Lighton. Deci Lipton. Da. Dacă nu fac live-uri sau nu vorbesc cu cineva, cum n-am vorbit azi mai cu nimeni cu pe asta pe Discord, microfonul nu merea în față, merea lateralul biroului. Având braț la microfon. Data viitoare, da, când mai fac live, să aduc și microfonul cu mine. Vezi, dacă ți ești un microfon, se merită să ții braț, e foarte folosibil sau folositor. Adică, când ai nevoie de el, îți dispare microfonul și când ai nevoie de el, îți apare microfonul. Cam așa e treaba. Și e foarte bine să ai și un microfon separat de cășchete dacă tu ții calculator și te apuci de gaming acolo cât poți tu. Dacă tu o să te joci și probabil că o să-ți capteze din căștii sunetul și nu o să fie ok pentru cei care stau cu tine. Și așa e bine să ai un microfon separat de căști. Eu n-am mai folosit un microfon de la căști de nu mai știu cât timp. E mai profi, să zic așa. Eu nu zic să dai cât am dat pe microfonul ăsta, dar nici să... să nu-ți iei. Bă, eu îți recomand la banii pe care îi bagi tu în placa de bază să ții căști pe jack. Dacă ai magazin cu drept de retur, ia-ți două perechi de căști. Ia-ți una pe USB care vrei tu și care îți plac și bune. Și ia-ți una care zic eu. Și o să vezi diferența. Pentru că dacă ții cu drept de retur, îți iei banii înapoi pe aia de nou folose, de nou o păstrezi. De exemplu, eu așa mai fac. Îmi cumpăr două perechi de căști și care îmi place pe aia o păstrez, pe aia o dau înapoi. Bine, la noi nu prea poți să faci asta des, dar odată la cât timp îți schimbi căștile, eu zic că se merită să dai un ban în plus. În seara asta-i plătit. Mamă, vezi seama ce fericită maimuța aia acum? O să se joace și ea cu... cu tirulețul fără ca să-ți mai ceră ție voie. Ai vrea ceva wireless? Na, nu știi. Wireless, da mă, dar e... cum le-am zis la alții, nu mai vorbiți cu mine despre... despre lucruri de calculator, despre căi periferice, tot ce înseamnă. Pentru că eu dacă îți dau ce e mai bun și automat fiind cel mai bun, sunt și scumpe. Așa că dacă vrei să bagi mâna în buzunar, mă anunț. Dacă nu vrei să bagi mâna în buzunar, nu știu altceva. Nu sunt cu d-astea de buget. Așa am fost tot timpul. Prefer să-mi strâng bani o lună, dacă n-am bani nu-mi permit un lucru, decât să-mi iau ce e mai ieftin, nerăbdător fiind, și să... Păi da, te-am auzit acolo că ți-am zis să iei căștile lui Andreea și i-ai spus că n-ai nici tu căști dintre alea așa scumpe, dar minte să iei. Și de-aia am zis că bă, nu vreau omul să bage bani în... în așa ceva. Dar
Te-am zis, dacă vrei sfaturi adevărate, îmi zici, dacă nu, poți să ții ce vrei tu, că tot prostuțe sunt. Nici că lasă-mă, că nu știi ce să facă cu ele. Știi cum erau clipurile alea video? Bine, acum sunt prost, da? Ai, m-am gândit la prostii, cum ai zis tu, că nu știi ce să facă cu ele. Erau niște clipuri video și nu era poză care să, cum să, nu era o imagine, un clip, videoclip. Și în locul la videoclip a pus pe una cu sânii goi și căștile pus peste. Dacă tu zici că nu știi ce să fac, găsește. Și acum scuze că m-am gândit la asta, dar ăsta sunt. Ăsta am fost tot timpul. Și mi-am cerut scuze tot timpul că mi-am zis chestiile astea. Le iei și le vopsesc cu ojă. Îi folosesc oja. Salut, Mirele. Să ne iei pis de sobat. Păi, na. Dar nu erau chiar clipuri, că nu se numesc clipuri, dar erau, cum îi spune, erau melodii care nu aveau clip și în loc de clip să atragă lumea pentru clicuri, puneau pozele de genul. Bine, acum nu am mai văzut, dar de mult erau clipuri de genul. O să iau mașina asta de aici. Am tot ce îmi trebuie momentan. N-am heal-uri de alea bune, da? Vedem. Ai vrea topul, dar să fie wifi? Păi, dacă ai vrea topul să fie wifi, după meciul ăsta, adu-mi aminte și-ți arăt ce poți să-ți iei tu căști top wifi. Ok? Îți dau două perechi de căști wifi și tu ți le alegi. Poți să le iei pe ambele, cum ți-am spus. Dacă ai magazin de așa natură cu refund, de la zi, cu drept de retur, ia-ți-le pe ambele și păstrează pe care îți place. Nu e ok? Ce zic? Mai să nu te îndrăgostești de ambele și după aceea să nu le mai dai pe niciuna. Bă, nu, nu, nu. Îți arăt imediat. Te-ai vrea să te pun să dai mai mult decât ai dat pe calculator sau placa video? Nu, nu, nu. Păi oricum vor avea microfon, nu prea mai există căști de top fără microfon. Dar eu i-am recomandat să-și ia și un microfon aparte de căști. Asta e părerea mea, acum. A, nu există căști cu microfon bun, crede-mă. Există căști cu microfon mai bune decât celelalte, da. Mai bun decât celelalte, dar nu există căști cu microfon bun. Niciodată nu va exista asta. Cum nici procesor cu placă video integrată nu va fi niciodată bună.
ca să înțelegeți diferența. Cum niciodată nu veți iubi o femeie cu pulă, chiar dacă ea arată demențial. Și doar și-a făcut schimb de sex. Asta ca să vedeți, să mai vedeți încă o diferență. AMD sau Intel, din partea mea Intel, din partea multor altora care au folosit AMD, AMD. Dar probabil alea Ryzen 7 3700 sunt foarte bune. Dar, na, nu știu ce să zic. Salut, Dănuțule! Ia să mai mă duc pe aici, pe sus, pe la Stalber. Să văd dacă mai e ceva de lutat. Aveai un audio tehnic ca microfon? Păi dacă aveai un AT 20-20, măcar dacă nu 20-20 USB Plus. Da, și o să ții braț pentru el. Dar brațul ăla bun care te ține toată viața, ăla te costă 2 milioane, adică 50 de euro. Te-am zis, e... bagi odată bani, cum am făcut și eu, te doare la bască ani, ani și ani. Uite, de exemplu, eu ce am mai schimbat? O placă de bază, că nu știu ce s-a întâmplat de la curent, că am schimbat-o nu știu ce. Au fost niște schimbări foarte, foarte, foarte mici. De asta se merită să ții tot timpul ultima toate de ultima generație. Nu ai tu nevoie de ultima generație, dar... perioada o să treacă peste calculatorul tău și... o să vezi că îl schimbi mai devreme decât credeai sau te așteptai. Tu ai plătit calculatorul cu tot cu prețul plăcii și doar aștepți placa și îți trimite calculatorul sau? Cum că nu înțeleg. Salut, Scafule! Bă, dacă nu știi să ți-l faci tu, se poate face oricine, nu neapărat el. Oricine se potrivește. Asta, nu merită să cumperi calculatoare scumpe, calculatoare gata făcute, pentru că tu nu vei avea timp, pe timpul garanției, tu nu vei avea acces la el. Adică vrei să mai adaugi un SSD, trebuie să te duci cu el la garanție să-ți mai adaugi un SSD. Adică tu cumperi SSD-ul, îl dai lor, îl trimite la garanție ca și când ar fi stricat, îl desfac, îți pun SSD-ul și după aceea ți-l aduc înapoi. Pentru că tu n-ai acces la el, pentru că tu dacă ți-ai desface carcasa să-ți bați SSD-ul, la revedere. S-a dus... garanția. Da, sunt unele care ți-l fac și în magazin, dar sunt altele care ți-l trimit la garanție, cum ți-l trimit, ți-l ar trimite și dacă ar fi stricat.
ca să-ți adauge un căcat de piesă pe care tu ai putea și tu să o schimbi la orice oră sau să o pui în 3 minute. Și așa o să se ducă la garanție o săptămână pentru 3 minute. Da, dar eu prefer să fiu eu sigur, Dănuț. Prefer să fiu eu sigur și să nu mă bag eu în calculatoare gata făcute ca după aceea să vreau să-i fac un upgrade și mai are o lună, să zicem, de garanție și vreau să-i fac upgrade, trebuie să-l duc la garanție. Că n-ai vrea nici să pierzi garanția aia, știi ce zic? Așa numai bine ai tu garanție pe tot calculatorul cumpărat pe piese și umbli în el când vrei tu. Că după aceea tu ai garanția pe piese, nu mai ai garanția pe... Plus că, dar n-am glanțe de 7. Dar avea aici glanțe de 7 de aici. Dau full boost. Salut, Liviu. Plus de asta că, credeți-mă, câte zile am transpirat și luni ca să învăț să-mi fac un calculator. Că mulți zic că e ușor, că na, ei poate au învățat, nu știu, le-a spus altcineva și au învățat. Dar eu nu, tutoriale, uitându-mă pe YouTube și pe chestii de genul, pe site-uri de specialitate cu calculatoare, să vezi compatibilitățile, că dacă nu știi ce e, așa m-am dus în 2011, vreau și un calculator în bugetul ăsta și mi-a făcut la un calculator de anul viitor, a trebuit să-l schimb. De ce să fac asta? Denuțule, dacă aveai pe calculatorul ăla o placă video mai bună, în secunda 1 îl găseai vânzător. Cumpărător, pardon. Ramii sunt ușor de luat, că cumperi o periche la 2-3 milioane, dar placa aia video de ultimul între 9 și 20 de milioane. Ei, tocmai de aia nu recomand calculatoarele gata făcute, că îți dă caroserie de BMW cu motor de Dacia sau invers. N-ai ce să faci cu ea. Da, mi-am luat FIFA 21 scafule. Dar l-am pe Xbox. Nu mai joc pe calculator. Vreau să conteze când îmi mă joc la drafturi. Stau la sus, mă, de camperi ăștia. De acum încolo joc eu mai la marginea zonei și vin odată cu zona. Să vedem, e ok așa. Bine, mă, și vorbeam cu voi.
Acum să-i dau perechile de căști lui... Cum îl cheamă lui Alex? Acum îi le arăt. Da, să-mi deschid magazinul. Îi le arăt la mine pe magazin. Acum el se găsește unde vrea. Așa. Să bifez asta. Asta. Îi dau asta. Iată de aici. Așa. Deci odată sunt ăștia. Dar nu știu dacă le găsesc eu așa, trebuie să caut mai... Nu, le caut mai întâi pe Google. Deci odată sunt astea. Haide, vezi? Odată sunt astea. Care sunt wireless. Lumea zice că sunt foarte bune. Asta e odată. Microfonul poți să-l bagi, poți să nu-l bagi. E tractabil, să zic așa. Salut, Iorgule. Ai înțeles? Odată e asta. Sper că se vede pe live, nu? E deasupra jocului. Odată sunt astea. Și odată mai sunt astea. Odată mai sunt astea. Odată mai sunt astea. Astea sunt două perechi de căști pe care mi le-aș cumpăra dacă aș vrea să iau ceva wireless. Astea sunt mai vechi apărute, astea sunt ultimele. Sunt... N-au mult timp de când au apărut pe piață. Astea două sunt. Asta e că ălălaltul nu se vede, nu? No, trebuie să captez aici și pun odată așa. Odată așa. Ce mă, astea nu sunt... Sunt bune. Căștile astea. Nu alea de au fost. Asta e altă gamă. Alexi, asta e altă gamă. Nu sunt ca aici astea de aici. I-am luat odată lui Tony. Stați un pic. Trebuie să mă uit la ceva după aceea. Înțelegi? Uite așa. Nu astea. Înțelegi? Deci nu astea. Astea sunt varz. Tu de astea zici că nu vrei să mai auzi de la Logitech. Știu ce zici. Și sunt varză, dar nu se compară astea cu astea la alte. Nu se compară cu astea. Deci nu se compară. Eu mi le-am luat pe astea. Mă rog, nu, am astea, am Cloud 2, nu. Alfa le-am eu. HyperX Cloud Alfa. Pe placă de bază, pe
placă de sunet de pe bază. Astea le am eu. Mie mi se par fenomenale. Da, da, astea sunt fără wireless. Înțelegi, astea sunt. Sunt foarte bune și la bas și la tot, doar că, na, tu ai zis că vrei să-ți iei pe fir, eu, astea nu sunt pe fir, nu vrei să-ți iei pe wireless, astea nu sunt pe wireless, sunt pe fir. Și firul e de 5 metri, care el 1 metru și ceva, firul principal și mai are o prelungire de încă vreo 2 metri 3. Nu, nu sunt, ți le-am arătat pe alea care sunt fără. Astea sunt care seamănă cu Alfa. Astea sunt. Cloud Flight. Astea sunt singurele de la HyperX care au sunt wireless. Ai înțeles? Astea sunt singurele wireless de la HyperX. Care pele? Care pălea pe astea, wireless sau pălea cu fir? Stai să stai wireless, că te și are și stick-ul de... Astea sunt alea de țani, sunt, e singura gamă de la HyperX care e cu wireless. Te-am zis, o să ți le iei și pe astea să le încerci, astea, stai care sunt. Mă rog, am trecut de la alea. O să le iei și pe alea. Înțeles? Poți să-ți iei ce vrei. Am mai... Ai, pentru ce? Să nu uit după live să-mi comand niște un cablu HDMI. Să mă placa de captură pe... Liviu, eu folosesc doar ce știu. 100% ce am mai folosit. Nu vreau să fac experimente. Nu le știu și nu folosesc. Eu folosesc doar HyperX la căști și doar pe jack, nu mai pe jack. La mouse folosesc Rival 700 și acum am 710. La tastatură, bă, că astea de la Dragon sunt foarte bune și o să-mi iau tot la fel, sunt 2 milioane, nu dau banii pe cum sunt alea de la HyperX sau Asus de sunt 6-7 milioane. Monitorul țin pe DisplayPort, e cel mai bun cablu de video și sunet în același timp. Să coste și miliarde, nu mă interesează, Liviu. Dacă nu îți pui monitorul de 144 și pe DisplayPort, degeaba îl pui. Degeaba ți-ai luat calculator dacă nu ai monitor de minim 144 de Hz.
Da, dar nu știu ce să zic eu la alea cu 4K. Eu mă pricep la astea până în Full HD. Hai că ce diferență să fie, dar nu știu ce. Science de gaming te rupe dacă ți-ai 4K. La gaming te rupe. Te poți juca frumos Eurotrack-ul lui Andreea, te poți juca alte jocuri, story-uri frumoase, care să vă bombă. Dar dacă vrei să joci PUBG, chiar și așa, amical, cum vrei tu să-l joci, o să te enervezi, pentru că o să vrei să... Bă, dar e casa de... e lutată în dreapta, nu? Sau nu e... A, nu era randat. O să vrei să te joci și nu o să înțelegi nimica din joc. O să vezi că ai timp de răspuns mult mai mare la alea de 4K decât la alte normale și ochiul tău nu o să simtă. Dar tu, prin prisma jocurilor, o să simtă instinctul tău că, bă, dar eu nu l-am văzut pe ăla, cum m-a bătut, bă, dar eu cum nu știu ce, că nu știu cum. Și când îți dai seama? Când te uiți pe un deathcam cum e la PUBG, tu vezi că ăla te vedea, dar tu nu-l vedeai pe el. Păi, atunci de ce ți-l iei? Le iei pentru ceva anume. Că dacă vrei să ții pentru filme, ții televizor. Dacă vrei să vezi un clip vreodată în 4K, te uiți pe televizor, nu te uiți pe monitor. E diferență între un televizor și monitor. Niciodată un televizor nu va face ce face un monitor, ci invers. De-aia s-a aruncat seama că oricum am glanțe de, am arme de 7. Salut, cântărețule. Hai că 320, frate, nu trebuie să ții mai mult de... Mai sub 144 sau peste 240 cât sunt alelalte. Trebuie să ai și FPS-uri în jocurile respective ca să scoți acei herți. Aici, nebun la cap, salut Radu. Trebuie să și ai FPS-urile respective. Tu te joci în 60 de FPS-uri că nu duce joc mai mult de 60 de FPS-uri sau mai știu eu ce, sau 100 cum e, sau 100, 100 și ceva, dar tu ai 390 Hz. Pe când vreodată activezi tu aia 390 Hz? Niciodată, spun eu. Și dacă nu ajungi niciodată la ăla de 300 de Hz, ți se va vedea ca unul de 144. 144 ai deja? Păi... Da, dar... Ce cablu folosești acum? Dacă îmi zici HDMI, te bat. Că l-ai degeaba de 144 de herți. Așa. Să ai grijă și la cablu. Pe cablu ții. Să fie capetele alea să fie suflate cu aur. Și nu că vai domne de aur, dar... Mult mai... transmit mult mai bine semnalul. Eu îl mai... Da, deja... Deja te duci. Da, mă rog, tu știi. Tu normal, de exemplu, hai să zic ceva. Ca să zic de ce e mai bună, sunt mai bune alea suflate cu aur.
tu dacă ai avea bani foarte, foarte mulți, ai face și instalația la casă cu aur. Nimic nu face mai bine decât aurul, instalația la bloc sau mai unde stai tu la casă sau mai știu eu ce. Dar cine dracu își face cu aur? Te pot ajuta cu un ăsta, zic, cu un monitor după. Da, na. Dar mă simt așa de parcă mi l-aș lua mie. Mă jur. Așa mă simt. Chiar dacă îl dau altcuiva, mă simt ca și când mi l-ar lua mie, mi l-aș lua mie. Acum că sunt în mijlocul zonei, să mai umblu ca lembere așa, iure. Mă duc aici la casele astea și aici rămân până când se mai strânge zona. Da, mi se pare mie s-am văzut player în față. Am avut eu o mizerie pe ecran. Am avut o mizerie pe ecran. Hai ca ok. Frate, trebuie să te duci la Asus, bă. Asus, alelalte, cum trebuie să numesc. Nu-mi vine acum în minte. Salut, Xbox. La dărea trebuie să te duci. La monitor. Uite, de exemplu, eu am acum monitorul ăsta, merge pe 4 ani, aproape 5. Cred că merge și pe 5 sau pe 4 ani, nu mai știu. Tot monitor este singura defecțiune pe care o are e partea de jos, un pic, o linie, o dâră așa de pixel morți. Dar se vede foarte bine. Și l-am de 4 ani monitorul. Tot monitor. Trebuie să te uiți și la calități. De exemplu, dacă mi-aș lua placă video nouă, tot de la Asus, mi-aș lua. Nu mai e Asus ROG. Nu știu, mi se par că fac aceleași lucruri ca ce în altă parte. Plătești un pic mai mult, că na, plătești firma, dar face ceva ce ține, mă. Plus că materialul e frumos, culorile, dacă are zi, dacă e RGB pe sub și pe astea, sunt mult mai frumoase, cum le pun ei, cum le așează ei pe stema aia lor. Că dacă te duci la unul ăla mai scump așa, o să-ți dea unul cu RGB sub el. 100%, că nu mai există așa multe monitoare scumpicele fără RGB sub ele. Cu stema lor. Logo-ul, de fapt, că zic stema. Dacă cu fotbalul. Zic stema loc de logo. Prea scumpe? Păi să scumpe, mă, dar... Nu știu. Te-am zis, eu prefer să dau un ban, dar... Dau pe ce știu și ce-mi place. Nu dau că spune unul că, bă, dau atât grămadă de bani. Eu să nu fiu eu să fiu nemulțumit după aceea. Eu nu mai mă las pe mâna nimănui, la nimic. Dar la absolut nimic. Prefer să stau să caut luni și luni și luni și luni și luni.
Să văd ce-mi place. Ce mă satisface mai mult. Dar eu așa sunt. Prefer să dau un ban și să nu mai am treabă mulți ani. Păi dau acum 10 milioane în loc să dau 15 și văd că peste un an trebuie să mai dau încă 15 sau încă 10 sau mai știu eu cât. Și ajung peste ce aveam acum, ce trebuia să dau prima oară. Ca ce? Nu știu. Fiecare cu gândirea lui. Părerea mea. Of, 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 of. Fiecare cu gândirea lui. Cine m-a făcut pe mine, Tudorițolele? Oare cine? Și dragă Tudorițolele. Hai că-mi vine mașina. A, era ce voi aici, mă, cântăm, cântam singur. Of, of, of. Băi, dar și te-mpită, și te-mpită, mă. Cântam de nebun aici, pe aici. Nu se poate așa ceva. De la o vârstă? Oh, da, greu, nu stă lipite astea pe pereți cu aia, nu știu cu ce să dau, bă. Bureții pulii. Da, au venit? Da, au venit, din Cehia au venit, bă, cu picioarele în ei. Bă-tăi, ce repede. Dar nu pot, da, 5 zile, 6 zile, cred că au durat. Da, știu. De pe, cum se cheamă, la musicer.com. De-aia am pus aici în fața mea, nu știu cu cât de bine dau, să-mi bag piciorul. Trebuie să dau iar biroul la o parte tot și să lipesc o soluție specială de tapet. Odată ce-i pun, nu mai pot să-mi dau niciodată jos. Hai, mamă! I-am lipit cu bandă după adezivă, dar stă o leacă cade câte una jos. Trebuie să-mi iau niște picătura gel de aia. Să pun peste banda aia. Hai nu că nu pun pe perete. De perete se prinde bine banda, nu prinde de burete, înțelegi? Și atunci pun câte o picătură pe fiecare aia și când pun buretele, țin mâna un pic pe el și buretele la gață. Îl prinde bine, nu mai pică aia nici. Dar să n-a tace buretele. Da, nu, pe spate nu mă interesează. Că el e cofrat, el e frumos ca... Ia stai, cum să fac eu? Stai așa că ies de aici și intru leacă pe telefon. Camera nu pot să o mut. Și vă dau de eu pe nu telefon. Mă uit, eu sunt live și mă joc PUBG. Ah, să mă uit. Atunci las. Acum ia pun să pe rămân canal, aici. Și o să pun pe canal. Și atunci... Uite mașina oprindu-se, uite și Dacia asta aici. Mai trebuie bandă LGB LED. Ai auzit, l-am auzit. Ia să intru să dau și eu un like. Ia că l-am auzit pe băiatul ăsta. Ai delay la audio. Nu m-am auzit, cred. Sorry. Hi,
Hello. Dar nu mă deranjează. Dacă era, nu mă puneam pe mut. Nu știu că eu așa fac. Dacă eu sunt singur și... Hai, dacă nu te deranjează, atunci te trag înapoi. Nu, dar eu sunt ăla care, dacă sunt singur undeva, mă puneam pe mut. Nu stau să pună 10 pe mut pentru 1. Păi tu ești pe mut, dar să te pui pe șpădifă. Da, dacă mă deranjează... Păi nu, că mă pun pe mut când vorbești pe live. Dar când mă deranjează un sunet, mă pun direct, am buton de mut. Mai e bun atunci. Bine. Nu, dar noi mai vorbim aici de femei, de, înțelegi? Haide. Să nu ne ia ăștia din dovadă pe live, că vorbim de fete. Da. Nu știu aici de astea. Am treabă. Pe n-ai tu, dar ne arestează pe noi. Treaba voastră. Fără de maimuță. Mă supără tot timpul, vorbesc cu toți proștii. Tot. Oameni de nici măcar să sufli nasul pe ei nu merită. Ia o scântăreță. Dar cred că s-a referit de la cine. Dar tu joci singur? Da. De ce nu vrei să jucăm două? Ei sunt la două. A, ești la două. Cine? Cu geară? Singur. Păi da, dar celălalt unde? Ăla a ieșit sau n-a intrat, nu știu. De jur numai la două. Indiferent că sunt cu cineva sau nu sunt. Iar a căzut un politic. Băi, nu se poate, așa ce. Dar cu ce e ridicat? Bandă dubla adezivă, că nu vreau să strip tapetul, da? E ciudat. Am să-mi iau mâine picătura gel și dau peste bandă pe o picătură și țin așa 10 secunde. Îți ai să nu-ți ardă buretele. Da, buretele poate să-l arde, nu mă dragă. Pe spate nu mă interesează. Ha. Eu știu că super glue ăla atacă. Mă atacă și degetul. Da, atacă, nu mi. Păi da, mă, dar eu am nevoie să-l prindă că el e ușor, să-l țină de perete. Dar e normal, nu era ceva soluție ca să-l țină. Hmm? Zic, normal, nu era dar ceva soluție. Dar de ce nu-l întreb pe acolo? Păi, dar ce să-l întreb? Da, mașină, mă, spray de burete, care dai și pui tapeterie la, pe mașină, sus. Dar nu vreau să dau cu teala, că dacă dau col de acolo, nu mai pot să-mi dau jos niciodată. Să îi dai cu spaclu. Păi și eu am tapet. Păi și ce mai faci tu? Acum cu bureții s-au terminat. Dar ce rost mai au bureții dacă pui tapetul să nu se strige tapetul? Pe poate îi dau jos, poate mă mut din colț, ăsta mă mut în altă parte. Trebuie să mă apuc să pun tapet aici în cameră. Da, tu știi. Deci buretele de asta cum se cheamă? Tot din buret. De bandă dublă adezivă, înțelegi? Și îndemn bulete. Ei, pe tapet ține buletele ăla și poți să-l și dau jos. Trag de el și desface ca un scotch. Înțelegi ce vreau să-i dar... Ei, este banda aia care e pe perete, pun câte o picătură pe mijloc la fiecare și pun buletele. Și atunci se face priza între banda dublă adezivă și bulete. Și când o să trag jos, buletele pe spate, el e gros, foarte gros. Adică chiar dacă se rupe un pic, nu e problemă. Fața mă interesează, că e cu o fata. Dar Radu, trebuie să dau restart la calculator ca să ducă delay-ul ăla. Păi da, mai delay la sunet, îți dai un restart. Cum păceam eu? Hai, mă, opriți-vă și voi aici. Așa.
Dar aici, nu știu, la sunetul ăsta mai e oprit, bă. Sau de mai scurt. Mie mi se pare la fel. La voce cel puțin știți. Poate e acolo în casă, se aude ala. Ce? Al doilea a fost de control. Retiene un poquito, ok. Vezi ce nuanță ciudată au? Da, e un... Da, se potrivește din ceva culoarea aia de pe tapet, oarecum, nu? De pe tapet, de rău, e roșu aprins și ăla e roz zmeură, așa. Zmeurică. Da, da, asta este. Am luat șase, dar i-am împleticit pe aia doi și am pus una, nu mă rămas una. Și am pus acolo în stângă, de ca să o dau jos pe aia. Și o să las doar X-ul. Da, cred că asta fac. O să vedem. Am vrut să le-am încercat pătrate, să pun 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mamă, ce pușcării să le-am. Le-am pus da. Toată rău, mă. Tot rău. Pușcării, banal. Se schimbă cu ceva? Da, când vorbesc, când stau pe scaun și vorbesc, se aude scurt. Mă aud eu așa în cap scurt, nu știu. Păi, am buneți în față, normal că se oprește sunetul, nu mai vine înapoi să dea peștera aia. Am scos una, am băgat picior. Acolo să știu. E mai profi. Te duci la profi. Să mai fac o poză acum, să vedem mai fain așa. Ok. Eu zic să vedem mai fain așa. Ok.
Ia vezi, nu-i mai bun asta. Eu zic că da. Ba da, e mai mișto. Mai mișto așa, să vede mai bine. Să un am plus acolo, nu trebuie să lovești. Da, unde e unitatea acolo, în spate, mai are aer? Are, are 20 cm. Ok. Da, aerul nu mi-l aruncă mie prin spate, e deasupra. Nu, dar să ai. Da, am poze, chiar să le ridic, dar nu, ai cam un caiet de fapt, în matematică, plătine. Ok. Dar se vede bine, nu? Da. Ei, până o să fie și LED-urile, până o să pun banda de LED de jos, dar nu, să bată în sus. O să lumineze frumos perița. Dracu, nu l-am văzut niciodată, mă. Nu l-am văzut niciodată, mi-a dat direct cap. Mamă, stare el cu 4X. A tras de... I-a venit rău. Bun. De unde mă vede el pe mine? Și-a dat noroc acolo. A pus ținta și eu mă mișcam în dreapta. Dreapta lui și l-a dat acolo. A venit în dreapta mea. La șic. A dat nenorocită. Aia, bravo lui. A dat nenorocită, a dat tar de la focul să-l arde de nenorocit. Spurcat de bjec. Hai că uman. E. Nu trebuia să dea, după părerea mea. Ce facem cu ATS-ul? Îl facem. Praf. Oh. Am... Oh. Asta am avut treabă mult rău. Da, pe și eu, că spuneți cu facultate. E la ce gândea. Îți nu rană. O să dorm? Îmi venea să mai mă trezesc. Da, până nu hai te-am trezit. Hai că m-ai trezit, m-am trezit eu singur acolo. Te-ai trezit tu singur, dar te-am dat de vestă aici. Nu, m-a trezit mai mult mesajul că... Mi-au intrat banii de la muncă. Azi și de... Oh. Na. Intră cașcu. Cine are cașcaval, da, dar trec printr-o perioadă mai nefastă așa și cum vin se duc. Lasă că eu vorbesc acum. Da, știu. Vorbesc cu chat-ul acum. Înțelegi tu? O lună, două, văd eu cum fac. Clauda, care era asta să dai volumul la jumătate? F7. Că nu am mai găsit asta. Alt F4. Hai să fie. Ce ai zis, mă? Te iubesc. Ce, nu ești tu gheața mea?
Ce intră? Mă, mie că nu am bani până acum. Nu mă pun mintea proștilor. Nu se mira. Cine mă? Ia uite-te aici și spune-mi dacă îți place ceva. Ca să știu dacă mă duc mâine să iau vreo ceva. Ia-și ție de un amic. Da, știu ce-i aici. De ăsta e RGB. Ah. Ai kit și pentru televizor. Asta e un site nou acum. Asta? Da. Nu, e... Și că am dat cu ultimul glonț. Asta e pentru televizor. Mă uit aici acum. Ok. Le iau la rând. Că la noi nu găsești oricum. La care noi? Bărta lui veți. Mamei, am dobit cozoroc. Bravo. Uite, sunt de STD. De m-am spart. Da. Ninge peste mâna asta. L-am găsit, mă. Ce? Ce-ai găsit, Gabu? Ah, da, este. E tot de asta până rămâ. L-am găsit la 1,5 meters. Ia. Am găsit exact la 1,5 meters. Nu prea găsești, mă, că lumea le pune, să tai tu. Că nu-i văd altceva și nu moare, mă. Am avut și o grenadă să-i bapă ăla.
E de Poiana, bă. Ce-i peste mână, stur? Ginge peste mănăstură, măi. Eu cu Dani, pot să te iau. Iar mi-a căzut banda de peritiv. Până mâine, dacă te pui la somn, cade tot de pe peritiv. Da. Numai una cade, cea mai mică. Una de jos, că i-am tăiat una în două plăci. Cade, dar înțeleg, deci e cea mai ușoară. Mă, Dănuțule, tu mă bagi la dubii să nu fii gravid. O, dar știi ce m-am gândit, Micnea? Bă, frate. Știi ce m-am gândit? Să merg dejun împrejurul la chestia asta cu LED. La bulete? Da. La marge, dejun împrejur, pa, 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 și dau o tensitate mică, tare. Da, da, unul la mână. N-ai, nu o să stea. Nu o să stea, da, să vadă unul. Și doi la mână, nu prea ai cum să faci cable management-ul. Și o să se vadă ca dracu. Băi, de ce treabă? Mă plec dintr-o parte de jos, mă duc pe margini și mă întorc înapoi jos. Da, da. Și tai. Nu văd cu ce te avantajează, că ai LED, dar... Dar vreau să luminez aici birou în spate, dar n-am găsit eu, vreau să găsesc ceva rigid. Adică ca o de-asta care îi bate în sus, ca o lampă, mă, știi că sunt de alea ambientale, lampă ambientală. Da, știu. Eu de aia vreau, și roșii. Lampă. Ia-ți albinuța aia. Nu știu, Eddie, de ce nu-ți trimite mesaj de confirmare. Nu scrii numărul cum trebuie, nu știu. Mie mi l-a trimis. Așa ceva, gen Găbu, nu? Când nu mai găsesc, nu mai te găseam. Asta e RGB. Hai că mi-ai pus pe întrebare. Nu, nu. Răspundeți voi, mă, lui Pirat în locul meu, vă rog eu. Hai că-i răspunde lui Pirat. Eu stau de vorbă cu toată lumea. Ce am ajuns? Ce am fost? Ce am fost? Însă, Găbule, m-am născut de ziua mea, că ești nebun. Disperă-l la tezi, că e așa. Asta vreau eu. Stai că-ți arăt acum. Dar cred că, până la urmă, cred că pe asta o șosea. Hai că bulan. E la asta mă refer. A văzut-o și eu pe asta. Zici că e rampa de la mașinile de poliție. Dacă nu. E, da, dar eu pun acolo în spatele biroului, că eu n-am cum să pun LED, că e lipit biroul de perete. Și eu n-am cum să pun LED pe marginea aia ca să facă culoare. Și așa că o pun la perete, înțelegi? Un pic încoace și să bat un pic spre perete. Înțelegi? Nu bat aici. Asta mă refer. Hai să cumpăr în pizda. Vrei o balenă? Ce la? Să mă opriși pe Discord. Balena. Balena.
Și iar gândi. Uitați-vă cum e joc pe ăștia. Cam așa. Ia. Un milion jumate, asta. Optuși privați, de un metru. Nu-i mișto? Alimentare la ce? Da, e un... La 24 euro. E un delay la sunet. Foarte mic. Hai, lutez casa asta și o iau spre... Atos. Dacă mergeam mai aproape de el, îi băteam pe ăștia doi și le luam mașina sau ce mai avea, benzină. Și
Mergeam în zonă, dar așa n-am știut că vin ei. Am avut distanță mare, scop mic. Am imerit și eu ce am putut. Să ieși o de aia de benzină. Ia uite. Mai lutez un pic, că poate mă așteaptă bărbații. Am luat două ca să te zic, poate voi folosi două canistre. Una acum, oricum o folosesc direct. Înapoi, mă, nu mi-a merge înapoi. Ce puțin zis Taron Power.
E unul ca mine pe sus pe acolo. Am sigur. Cum era către L? O să de aici, că o să mă încurce mai mult. Dacă mă mișc aici numai în asta și mă apără ăștia de aici, sunt boss.
Pentru că zona următoare s-ar putea să-i scoată pe ăștia din zonă. De aici și o să vină la mine. De ce nu răspunzi? Scrii și tu acolo semnul scramănii ani. Sau nu, age. Trebuie să scrie Alberto. Și PC-ul e în descriere. Eu mă joc. De ce ai vrea să-ți răspund când mă joc? Se pare că stau degeaba și nu-ți răspund? Și de ani pot să zic eu 27. Da, mă, scoate-i pe ăștia din casă acum. Aș... Păi ia aștept acum. Trebuie să vină la mine. Mamă, dar e nașpa că sunt alte case în zonă. Da, bine, că aici aproape... Nu cred că... Am strac și eu, dar n-am vrut să mă anunț. Dau full boost până vin băieții. Să fiu full boostat în caz de vine zona. M-a strage după ei, cred. Poziția mea e una foarte, foarte proastă acum. Aia o motor o să plece. Îi las, nu trag. Așa. Așa. Doi care trăgeau după ăștia cu motorul. Trebuie să-mi văd de treaba mea să-i lasă să se bată un pic între ei. După aceea să bace rămâne. Și trebuie să intru în zonă. De că aici stă în zonă, nu știu. M-a auzit și el, a? Da, m-a auzit și el. Nașpa zona. Nașpa rău zona. Uite, mai aveam încă unul în dreapta, deci peste tot erau numai playeri. Plus aia ce și-au dat revive. A fost nașpa zona, v-am zis că e... E căcat zona.
Așteptam să vină din același loc. Și Tomicanul ăla să te doboare așa. Armură 2 pe tine. Tristuț. Și o altă dată trag cu M4 de-mi vine rău. Și nu omor pe nimeni. E și mai trist. Ce e aici? Mai intru sau mai stau? Ești. Nu mai vreau, gata. Ești încăpățânat. Salut, salut! Salut, bă! Ce faci? Salut, domnule! Nici dai bani! Auzi asta cu vorbești. Ce ai cu vorbea de la steroizie pe care iei? De la hemoroizi! Nu strâng chiloții! Ai urmărit micină dezbatere dintre Shelly și... Aia, dar ăla-i de mult! Nu vreau să mă uit niciodată la tot ce e legat de șel. Că ți-ai orgolios? Nu știu, pe doar nu sunt gol. Adevărat! Adevărat! M-am uitat, mă, l-am căutat pe... Dar ce faceți, mă, prințelor, mă? Prințeșorilor. Vede, dar l-am urmărit pe ăsta, pe... Unde? Că m-am uitat pe Twitch, dar nu-l găsesc pe Adrian. Nu știu cu canalul, zice care e canalul făcut, dar nu l-am găsit. A fost live. Da, a fost live azi. Păi și de ce nu găsesc canalul? Austriacul. Austriacul, da. Eu nu mă pricep cu Twitch-ul ăsta. Dacă te duci pe... Poți să-l bag la prieteni, că acum ai venit? Te duci pe canalul meu de Facebook, că-l găsești acolo. Am dat eu share cu... Dar cu ce crezi că l-ajută share-ul tău? Ia, dă mi, nu pot să-mi... Dar n-ai cum să-mi dai asta canalul lui, să dau direct pe el, nu? Ba da. Da? Ia uite că eu dau screen. Uite, screen. Uite, Twitch. Uite, sunt conectat. Ce dracu' nu-l găsesc eu? Canale comandare. Canale urmărite. Spill, las me give. Cum îl... Cum dau pe canalul lui de acolo. Așa. Anulare. Așa. Și ăsta? Nu mă interesează. Așa. Ce-au vrut sărac că a rămas pe canal la mine? Pe cameră la mine? Bun, și acum o să dau... Să caut pe austriacu. Ia să vedem cum îl găsesc. Uite, austriacu. Bun, nu găsește pe nimeni. Austrian Gaming. Dracu, atunci dacă nu-i scrii numele cum trebuie, nu îl găsești. Păi n-auzi că l-are Adrian? Austriacul. Nu, austriacul.
Articulat sau nearticulat? Păi nu, că nu merge cu două numiri la... Uite că l-am găsit. Vezi că e articulat înseamnă. Deci că e striacul. Și primești și... Ce? E gol, n-are niciun clip. Păi ce am făcut astăzi doar? Păi dar nu se, deși, dacă nu selectează el, nu se salvează. Și după un timp oricum îi se șterg. Bă, ce mă... Bă, dar nu-mi place Twitch-ul. XB, mersi mult de, de donație, tată. Îți mulțumesc mult, te pup. Mersi mult de tot. Și ce faceți? Eu mă dau doctor disrespect. La mine nu te-ai uitat, uiți la ăla. Ți-ai luat... Ți-ai luat ăsta? Ce? Lăpticul? Da, dar de când? De dimineață m-am dus, m-am dus. Ia stai. Ia uite. Mi-am pus ăstea pe pereți. Am pus bureții. Bă, da, mi-a zis ce au vreau. Unde ce luat? Watching stream. Bă, da, ce mi-arăți? Live-ul? A. A, bine, pe ăsta l-am scos de aici, am lăsat numai cruce așa. Am încercat să le pun pătrate, să le pun triunghiuri. Nu se potrivește, nu, nu mergea de lucru. N-aveam. Ce arăt așa, ți? Ce? Da. N-am pică, trebuie mâine să cumpăr niște picături la super good asta. Păi da, dar vezi când le dai jos, dacă nu, vrei să le muți într-o zi sau să le dai ba, jos. Da, merge. Se zlipește, eu am pus bandă dublă adezivă și eu îl pun pe banda dublă adezivă ca să lipească de bandă pe bulete. Pe perete se desface, când trag se desface. Păi da, ție ce? Înțelegi? A, banda deci rămâne, rămâne banda, dar nu-ți rămâne ăla pe bandă. Toată. Da, da, da. Deci nu rămâne buletele. Banda rămâne perete, aia nu pot să mai dau jos. O dau jos, dar dacă trag de tot buletele, așa iese cu totul. Dar vreau să țină bine de... Sunt alea cu elastic. Nu cu elastic, cu, cu Skype pe spate. Da. No. O pun niște puncte de picătură și n-am treabă. Păi da, dacă nu se dai jos ăla, să tragi și tapet. Nu se trage, mă, dar le-am mai dat. Le dau jos. Nu vezi că pică singuri, ce dracu? Să tragă tapet. Nu trage, că le iau cu mâna. Ălea pot să-l desfac cu mâna. Păi da, acum, dar dacă pui picătura, îți dai seama că nu mai, nu mai pică așa. Bă, omule, picătura eu nu lipesc de tapet. Eu lipesc să țină de, de, de burete. Înțelegi? De, de partea cealaltă de burete, de ăsta, cum se cheamă, de bandă, ține de tapet, ține bine. Și dacă vreau să trag de asta, te slipește ca un scoci, cum tragi scociul de pe o... Fără probleme. Nu pică. Dar când, când îmi cade câte una de sus în jos, îmi cade datorită faptului că nu, nu ține banda dublă adezivă, nu ține de burete. Aia e toată șmichina. Bă, tu seama pe HP, mă. A, uite cum a căzut. Uite, nu că stai de acolo, a căzut și asta de aici. Mâine le pun, să le pun, să rămână. Alo, George. Dai, dai. Aici mamă, în față nu sunt. Mamă, ce la ăsta, coaie să dea draci. Îți dai seama. Dacă tragi tare așa, și tu ajungi. Mhm. Câți 3000 de ani? Îmi aduc și eu o berică, ia să... La cine, mă, ce ajungi? Cântărețule, ieși. Să trăiți. Noroc, bună dimineața. Bună seara. Ieși. Ce-ai făcut cu Cosmina? Cosmina. Nu, la mine a picat. De pe doctor, despre doctor din respect, Denis. De pe un cartier întreg. Mai tai din el. Nu uite cum ies, cine a ieșit? Nu știu. Andra. Clau? Da. Pune. Ia să speri, leacă pe Andra.
Ca să sperii. Asta în față. Uite-l pe ăla. Aolea, cum a bubuit asta? Puștam și cu rabă la pe ce bărbat am fost în băi. La altă. Vremuri grele. Tine mă la început acum 15 ore. Mă. Ia uita-și pe asta. Ia uite, Dominicule, cum mi-a ieșit asta. Da, mi-a ieșit. Am pus și eu două glume pe live și... Fai de pula mea. Ia uite, ia uite cum mi-a ieșit asta. Wow. Din... Vezi, mă, Dominic? De fapt, asta are căștile pe wireless. Dominic? S-a dus până afară. Dar e căștile pe wireless acum. Bă, Clau, dar tu iar ai făcut prin PayPal, nu? Tot pe PayPal ai dat, nu? Ce prin PayPal, mă? Poți să-i pui și cardul. Sub aia unde scrie PayPal, poți să bifezi tu cardul. Visa, Mastercard. Mi-a pus bulețe. Păi da, și eu am pus Visa și mă trimite tot cu PayPal. Nu te trimite tot cu PayPal, toată lumea donează cu cardul, numai tu ție pe tine te trimite cu PayPal-ul. Pentru că nu e activat, nu l-am activat. Ce n-ai activat, mă? Am dat comandă din cechie pe România, nu găsesc. Mă, te luam după ea, lasă ce vorbesc eu. Da, până atunci asta, să-mi trag eu pula net PayPal și toate cuvintele astea. Acum mai îmi trebuie două spoturi pe LED să... Toată lumea donează cu cardul, nu știu, fiecare cum știe. Nu eu. Deci asta la mine, bă, pe mea. Hai să vezi ce mașină mi-am. A, iar ți-e mașină. Păi, fiecare una. Stai în garaj. Dacă o tai pe streamul, nu poți, clar. Păi, dacă îi dai tu card de Anglia, pot. Ce e statut? Dar ce și în România nu merge, tai pe streamul. Dar numai... Nu mai merge. Măi, dacă ai cont în Anglia. În pat. Am 4 luna viitoare vine acasă. Da, uite, eu am spus. Dai, tu ești cu copii, mă duc în urmă să aruncă. Unde ai aici, eu mă duc în urmă. Unde ești pe Dani, la lucru? Să mă duc în urmă. Na, pula mea, eu mi-am băgat aici, așa. Nu știu niciun cont de carne. Uite, dau pe Visa, că mi-apare aici, așa mi-arată metoda de plată, bun. Pay with PayPal, Visa, Mastercard, dau pe Visa, că asta e continuă bancar, nu? Trebuie să bagi adresă, tot. Hai bă, stai cu copiii. Ce vrei, așa sunt ăsta. Intră în băiatul ăsta, Gabu? Da, acum am programez. Real drag, acum până ții pe la tine nu răsus așa. Da, eu vorbesc cu oricine cu ai. Cu cochiași. Pe mine ești că te crezi acum, mă arici mică, știu. Tu te învari, bă. Ok. Iubești, să rup. Cușcă. Mai e ceva. Trebuie să vorbim despre maturile Ipova. Ce vrei, mă? Ești cu ăsta din ăla de la Foxe din Fulte. Ție cine ți-ar vrea ce, mă? Vrei să-ți dau bani acum? Ia-te. Dă-ți două palme. Sunt în pis de lecție. Hai, Sidi. Bă, cântărețul, dar ce rău mai ești, mă, să moară, mamă, zici că ești 2 pe 2, să-mi bag pula. Pe e 2 pe 2. Zici? Să moară familia mea, zici că ești 2 pe 2, așa de rău ești pe... 2 pe 2, 2 cm cu 2 mm. A, am exagerat. 2 cm cu 1,50 mm.
A, mai scad? Hai, hai. Ok. Sau mai pun, ok. 2-1, și cu răbălată. Care mănâncă așa, mănânc, că e vacă, mâncați așa, mă. Bă, dar zici că exact rumegă vaca, mă, cum e calul în graj, așa s-aude. Când stai după perete și-l asculti. Ei, cine ești? Foarcă. Dar ce tam... Ce mandibul are, frate, mâncați așa. Băi, în fiecare zi trebuie să vezi cât e ceva și bine, nu-ți după YouTube-ul ăsta. Odată... Păi așa ce ai mai văzut? Bombardierul plânge. Nu de pe Discord ce vorbește. Gen, auzi, wow, pe live că vorbește, dar aici și mi striga Talin. Păi ieși după Discord și intrăiești. A, voi o auzeați, da? Da. Ești afară. Bună seara. Bună seara. Bună seara. Băi, dar nu găsesc modul ăla, trebuie să zic ce vreau să facă mod de american. Ia. Adică mod de american. Păi avea, mă, la poza aia m-am făcut eu modul în calculator și nu mai găsesc. Ai faraonul? Faraonul, eu sunt faraonul. Cine e faraonul? Eu sunt modul ăla, n-aveam. Am piramide, piramide. Mină întrebare. Mină întrebare de 5 puncte. Tu când conduci din mouse, cum te uiți și la dreapta? Din butoane? Tastatură? Păi ori am trac chiar opus, dar tu n-ai așa ceva că ești sărac. Așa, o să nu ai așa ceva că ești AMD, ai AMD, nu că e sărac. Așa, ori îți pui buton și te întorci de pe buton. Dar tu n-ai nici buton când n-ai bani de tastatură. Trag pula în el payment. Atunci nu mai joc, bă, pula. E posibil, că nu te reține. Dar cel mai comod e trachearul. Eu când am vrut să-ți frag trachearul, e subto, că domne, că e scump, că... Dar nu am văzut rost. Normal. Alin, ești un băiat fin. Da, Alin e supărat. Vezi că te strigă, Andra. Băi, tata, cum să nu poți să pui anumite metode de plată în afară de PayPal? Asta nu înțeleg. PayPal mi se pare cea mai comună. Streamlabs. Dacă da, bineînțeles, dacă ai cont de PayPal. Nu? Nu neapărat, că eu pot plătesc. Da, adică mi se pare pentru ia online cea mai sigură. Dă-te la Andra și pe Dar ce e primă? Fără cont de PayPal. Da, mă, uite, Tony a făcut fără cont de PayPal. Tony Jet. Asta să bage vreun cont de PayPal? Ia întreabă-l când vine aici. Are vreun cont de PayPal el? Ce nervos e Alinuță, mă. Păi, dar nu-i prima oară, bă, nu-i prima oară care încerc să fac treaba asta și nu merge. De-aia mă nervează chestia asta, că nu-i prima oară care încerc să fac și nu merge. Stai, merge. PayPal-ul, Streamlabs-ul, stai cu PayPal-ul, după aia să-ți dă opțiunea de plată pe Visa, pe Mastercard. Păi da, merge Visa și Mastercard pe ăla. Când dau pe Visa, mă trimite iar pe PayPal în pula înapoi. Aia e problema, înțelegi? Nu știu ce faci tu. Nu vreau să mă bag în astea. Dar ți-am zis că merge. Dacă nu se dona... Merge. Ziceam, bă, nu merge, dar... Merge. Odată ce a donat toată lumea... Nu, o merge la voi, la mine nu merge. Poate și din cauza Lenii nu merge, că trebuie să treci adresa, nume, prenume și alte chestii. Băga mea și pula mama, să-mi bag, fii atent, hai că-ți dau partajare. Unde ești? Intră pe altă cameră și-l dau partajare. Yes. Hai, dă-mi partajare. Ești nebun la cap, mă, cum adică să nu meargă din cauza Lenii? Păi dar ce dracu, vorbește aici? Uite, dă pe link-ul ăla, așa. Ia. Așa, pune sus numele tău. Așa, pune suma. Așa, și de jos, așa. Uite, așa, așa, și acum pune United Kingdom. Cardul. Ca așa. Stai așa, eu nu vreau să mă uit la astea. Uite, după ce pui tu alea, eu nu vreau să mă uit.
Eu mă pun aici și mă joc, că n-am eu chestia să mă uit la alea altele. No, așa, acum, tot, acum jos, jos de tot. Pune, no, I don't want account now, page. Ce zice acolo? Stai și ce n-ai pus ok? Uite. N-ai pus tu ceva ok? Ia de mai jos. Pe... Ce pula mea să nu pun ok, mă? Vezi că tot cu PayPal-ul se bate pula în pula cu PayPal-ul ăsta. Nu știu, înțelegi? Dar nimeni n-a plătit contul de PayPal și Găbu i-a făcut... Hai că uite, mi-apare și numărul de cont. Acolo nu mă ferez de tine, dă-mă în pula mea, că doar vrea să-i fac un bine lui Andra, că de multe ori am vrut să-i fac. Dar nu merge, aia, înțelegi? Dar nu, chiar nu știu de ce nu-ți merge. Că toți au făcut asta și le-a mers. Adică nu e nici primul care se omoară cu asta. Uite, și când spune să adaugă altă metodă de plată. Debit, debit card, oricum la mea. Mi s-a blocat jocul, că eu sunt și în joc. Deci ce morții lui, că... Deci numai asta nu mai merge. Ia să mai uit o... Ia să mă să intru și eu pe link, că pe la tuta și... Ei, eu stau... Stai, mă las. Că intru la mine pe link-ul meu, că și eu l-am tot pe Streamlabs făcut. Ah, mi-a apărut cont acolo, dar nu mă feriți de tine, dă-mă morții măsii. Aia și te spun acum. Donate. Stau aici. Tu ai Visa sau Mastercard? Visa, nu? Visa, da. Stai că mi-am pus și eu la mine. Să pun aici. Să-mi iau două fuițe. Ia să se mai multe dată la tine. Nu, dar aia ziceam că nu merge. Și ia mai deodată la tine, bifează acolo o Visa iar. Trebuie să văd dacă mai sunt în zonă, că eu sunt și în PUBG. Mai sunt în zonă și pleacă zona. Ce-am zis că că s-au făcut donații, adică ia din ce bani și-a luat ăla zi volanul. Da, poate nu, aia a fost, cardul. N-are nicio... Poate băieții au... Poate băieții nu știu au alții, card, poate. Dar îți garantez Visa. Că Tony nu are PayPal. Îți garantez asta. Păi nici nu, am cont de PayPal. Morțelul, dar nu am bani pe el, că ca să faci cu PayPal, trebuie să ai bani pe PayPal. Sau să ai card, sau să ai cardul tot așa la PayPal și când îți ia, ți-a direct de pe PayPal. De pe card. Dar prin PayPal. Ce asta mai e? El am făcut așa, l-am și-o băgat cu PayPal. Hai două secunde, stăm și-o meciul. Că da. Sunt în meciul ăsta, dar ți-am zis că trebuie să meargă, n-are cum să nu meargă. Problema s-ar putea să fie la tine. Dar ce care, nu știu. De unde? De unde? Că aia nu înțeleg nicio. Că la toți merg, uite, dacă mă duc acum la altcineva, mă duc la da, lui, lor le faci prin type stream. Mi-ați dat? Păi ți-am zis că așa am avut și eu, dar trebuie card de Anglia, nu mai fac plăți în România. Și dacă te prindeți, închide contul și donează cineva 100 de euro și vezi că nu îți primești banii. Păi Revolut, dar ai, îți cere după aceea la sfârșit, bași cardul Revolut, ți-l acceptă și la sfârșit îți cere cetățenia. Sau aia, zi, mutarea de regiune. Și de unde o dai pe aia? Că cere la 3 luni verificarea. Și după aceea toate donațiile pe care le primești, după aceea ce faci după aceea? Trebuie să le dai lor banii înapoi? Că tu ai luat ilegal banii de pe ăsta? Și ei nu fac nimic, pe ei nu interesează că-ți dă ție refund, ei trimit de aia recuperatorie.
treabă ei cu tine. Firma de aia de recuperator, stai să închid partajarea, că mi se vede urât live-ul. Asta e că am ieșit de tot. Stai că am ieșit de tot în ăsta. Ce, că mi se vedea lăguit din cauza partajării. Mamă, ce zonă de rahat. Da, de ce nu înțeleg niște care de... Aia m-am ofticat de multe ori că am încercat să o fac și nu e prima oară când văd de vreo câteva luni mă chinui. De când ți-am spus și ție atunci. Da, din sine, da. Să-i fac... Să faci un set. Pentru că știu că are nevoie pentru volan, cum avea înainte, sau pentru alte chestii. Cum îi fac la altul, pot să fac și ei, cum cu cea mai mare plăcere. Da. De ce nu? Deci cum, cum face găbulea? Că găbulea e în România. Aia, stai liniștit. Nu vreau să vorbesc, că-s live. Și el a fost... Păi și am fost, 6 luni și eu am lucrat tot cu Typestream-ul. Dar după aceea mi s-a dus. Crezi că eu n-aș vrea Typestream? Da, da, sunt. Claude, mai ești la el acum? Da, ce faci? Am băgat aici jos. Da, și tu cu ce ai? Trim lapsul. Și ați vărat. Salut, Andrei. Salut, Bogdan. Nu se dea singur grenada ca s-a dat noxiu cu E4. Ia un zi pe ăștia jos. Nu, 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 că n-are pune. Mai vine pe margine. Mai vine te aici, în față. La fel așa te-a. Clava. Strâng lapsul tău. Nu, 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 mai. Ai și alte metode? La fel așa. Aceeași chestie. Uite, bă, era una cu verdeața aia, mă, de mușchii aia de pe mărginea stâncilor cu aia. Da, știu, Cristiane, că am delay la sunet. Uite, mă, că eu am ăsta, cum îi spune... stai că îți fac eu acum cu cardul meu de asta acum acasă. Uite, fac pe Ali, să vezi. Nu folosesc ăla, stau imediat. Bine, îți dau partajele să vezi, 2 secunde. Acum.
Păi ce stream-ul e, că eu nu sunt pe stream. Mai am. Da, n-am și de contul stai, nu știu că nu ți-l-ai arătat mi-l arăși. Doamne, iartă-mă, păi ce interes am. Dacă ți-l-ai arătat, l-a arăși. Am văzut că și tu ai selectat acolo viza, ți-ai pus adresă, căcaturi una alta. Păi, asta nu înțeleg, la mine e tot la fel. Am adresa completă, e tot activat. Și nu merge. Simos. Nu știu. Ori au întrerupt ăștia niște legături. Intră pe ăla. Uite, intră. Conturile de mare metan. Am mai înțeles cu ai nimic. Yes? Ai văzut? Hai de pui mei. Hai că e Ali Scoțian, o reușit să facă prima donație. Ăsta e Ali Scoțian. Hai că da, eu sunt. Dar nu se uită nu pe de numele monitor, de la monitor. Eu o să intre acum să uite pe PayPal. Nu, eu, puiul meu a donat puiul meu, a donat 5 euro. Aha. Mulțumesc și eu pe tine, mult, de mult, mult de tot. Continui eu live. Ai văzut? Merge. Și știi ce s-ar putea? Că mie nu mi-a cerut, ție share un cod de pe telefon. Tu ce trebuie să faci la banca ta să-ți accepte plățile și fără cod? Ceea ce, nu știu cum e cu Anglia, e cam greu. Nu, la mine trebuie să le accept. Să accept codul ăla pentru că sunt mulți într-o scamără aici. De-aia nu merge tu să plătești. Fă-ți Revolut și o să-ți meargă. Știi care e treaba? Știi care e treaba? Că înainte mergea treaba asta, dar au schimbat niște politici. Da, dar e treaba la tine, la banca ta. Mie nu mi-a cerut codul de pe telefon și eu am specificat că mi-am făcut cardul. Vreau să am și plus fără codul ăla, CCVV ăla, CVV sau cum naiba să-l numești. Da, CVV. Ăla. Eu accept plus și cu ăla. 2-3 plus pe zi sau săptămână, nu mai știu câte am. Dar înainte mergea și mie până la anumită că... perioadă. Adică am făcut donații pe stream. Ascultă-mă, dacă vrei să ajuți în continuare lumea, că e valabil nu mai pentru an, dar pentru mai mulți, pentru Găbule spune, fă-ți Revolut, e gratis. Nu șeri niciun ban, niciun leu nu șeri cardul ăla. Și încarci de pe cardul tău, pe cardul ăla, tu și pe aceea te distrezi. Ce oră să-mi încarcă ăla? Și cere 5 euro, dar tot tu îi folosești, înțelegi? Știu. Și nu știu ce nu-ți faci Revolut, că toată lumea cred că are Revolut în ziua de azi. Și cine nu folosește cardul Revolut are Revolut. Că poate vreodată e exact ca contul de PayPal, îți donează cineva în contul de Revolut imediat. Păi am și eu Revolut, dar nu l-am activat încă. Nu l-am activat pentru că am să-l activez. Activează-ți-l, bă, că e șmecher, spun. Nu șeri nici bani, bine că nici la tine la bancă, că acolo și așa nu șeri băncile banca mea în România. 10 lei sau mai știu cât își eri pe 4 lei pe servicii. Păi nu, mi-a spus cu Revolut, mi-a spus să bag 10 euro, 10 lire pe Revolut ca să mi-l activez. Și oricum, pe 10 lire tot bă, cum îi spune, am aflat care e problema la el, de ce nu merge să doneze. Mie nu mi-a cerut codul CCV-ul ăla de pe spate. Nu CCV-ul, nu mi-a cerut codul de pe telefon. Adică poți să faci plăți pe... pe ăsta când donezi, dar fără să-și ară codul de pe telefon.
Și cum e în Anglia și, mă rog, Marea Britanie în general, ăia sunt foarte fixi. Și dacă faci o plată în altă țară, cât ar fi ea de mică, îți blochează cardul. Și, în, nu știu, în cel mai scurt timp te sună un robot, nici măcar omul lor nu te sună, și trebuie să le răspunzi la mesaje. Dacă nu, până nu te duci la bancă, nu-ți deblochează cardul. Nu, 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 dar eu zic că așa se face dacă se întâmplă vreodată ceva. Sunt foarte bătuți în cap aia. Da, da, da. Eu am făcut donație. Te-am făcut, dar ți-am zis de ce e cazul. Și ca să poți să mai faci chestiile astea, că până poate o să mai ai prieteni, că o să, în curând o să se mute cam toți pe Strain Labs, crede-mă. Hai. No, bine, hai să ne mutăm înapoi jos. Ne-am mutat. Aici e liniște. Da, X, bă, dar dacă cum e lumea fixistă acolo în partea aia și nu știe engleză, trebuie să te ajute cineva. Exact cum era mama. Trebuia să o ajute cineva dacă îi bloca ăia cardul. Îți blochează, nici măcar nu mai poți să mai scoți la bancomat banii, X, bă. Aia dacă au o plată și lor nu le place plata respectivă, îți închide tot. Până când nu dă de tine, nu ai acces nici măcar tu la card. Pe o parte e bine, dar uneori vrei să faci ceva și tu știi că e legit și ei nu te lasă și atunci intervine frustrarea ta. Dar când îți zic ei, atunci la început aceste beneficii, ți se pare, mamă, că nu poate să-mi facă nimeni nimic, așa nu știu ce. Dar sunt unele, ajungi undeva unde vrei cu tot sufletul să o faci de cum vrea și Alinu să o ajute pe Andra. Și na. Andrei e ca un copil mic. Și nu poate din cauza acelui cod de pe telefon pe care îl cere tot timpul la orice plată. Bă, și eu nu știu de ce activ... vrei să spun ceva, Alinuț? Mai e Alinuț aici, mă? Eu bifai acolo Visa și eu am Mastercard. Ce mersă. Și eu am tot Mastercard. Și na. Nu mai am Visa acolo... Nu mai am Visa că mi l-o tăiat. Da, știu. Poate și automat când bași îl... De eu nu știu cum acceptă. A, probabil când am băgat codul s-a văzut că e Mastercard și mi l-a schimbat automat, zici tu, XB? Că mai fac astea cu site-urile așa. Tu pui... Gavu. Au. 3 donații de 500 de, de euro. Do- Unde? La... Dolar, mă, nu euro. La chat-ul lui Doc. Doar... Nu, unul lire, unul de euro și unul... Da, mă, dar el nu bagă în seamă așa ceva. Știu, dar... Gândește cât mă faci eu. Da, ce eu? Adică, pe lângă alea de 5-20... A, dacă să ajungi ca ăla... Oricine, oricine... Vă, dacă erau românii... Să fie așa înaintați... Era altceva, prinde altceva. Eu mă uit pe Twitch, românii ce prind la străini, n-aveți idee. Iau și donații și abonamente și tot ce vrea păsăricile lor, că marea majoritate sunt fete. Vorbesc cu ea și e frumos, e cea mai frumoasă comunitate aia de străini. Păi nu-s ca românii, stai să... Și v-am zis, una e să lucrezi... cum îi spune, pe moneda pe care donezi și alta e să lucrezi pe o monedă mai joasă decât cea pe care donezi. Adică tu, păi da, că tu dacă îi donezi alea 5 euro, tu pentru aia 5 euro lucrezi, să zicem, o oră, cel mai rău caz, o oră. Dar alții în România lucrează o zi întreagă pentru banii. Cam aia e diferența.
Nu, este cel mai rău caz, că mai sunt și ăștia care vin pentru prima oară în Anglia și au 5 lire, 5 ăstea, înțelegi? Și nu au 10 de la început sau 8. Sau 9 sau mai știu eu ce. Ai înțeles ce vrea să zic, Alinuț? Că știu că... Nu mă refer pentru unul care vine prima zi să angajează. Păi ce naiba? Da, știu ce zice. Eu am de-am și... De-am și zis... chestia asta. Mi-ai judecat că... Dar și ce poți să... Dar nu știu, na, nu mă bag acum. Dar cred că te poate ajuta Găbu dacă vrei neapărat da, să o ajut. Îi donez lui și el mai departe. Ce? Și pierde decât comisionul. Da, și eu dacă aveam, și eu dacă aveam posibilitatea, acum ți-am vrut să fac aia, aia vreau să iau. Nu e bine, eu îi dau lui Găbu, Găbu pierde comisionul, adică eu pierd un comision, Găbu primește doar o mică parte din ce dau, eu Găbu dă mai departe. Eu nu cred că, eu de aia zic, pentru că și el e același lucru. Nu e ok. Eu ți-am zis, da, cel mai ușor e să-ți faci și tu Revolut. Uite că bunii nu-l folosește, sau îl folosește, dar mai rar, și nu-i cere nici mâncare, nici apă, nici nimică. Băi. Și niciun transfer, niciun comision, nimic. Poți să trimite orice card, orice cont. Și cu el mă duc și plătesc ce am de plătit. Rămân acolo. Adică, nu e ca în România să-și ceară 4 lei pe lună și nu mai folosești cardul și te trezești peste 3 ani că nu l-ai mai folosit și ai nu știu câte milioane de plată și plus dobânzi. Că după ce se termină contractul, știi, până când se termină contractul, îți vin 4 lei, 4 lei, 4 lei, 4 lei în continuu. Dar după ce se termină contractul, banii aia ce s-au strâns, 2-3 milioane, după aceea sunt dobânzile. Așa s-o prostie, mi se pare. Păi știi cât ajunge, știi cât ajunge un serviciu de bancă all inclusiv? Adică cu aplicație, cu mesaje, cu astea, 10 lei. Pe care ți-i ia pe lună, fără să, doar că ai cardul. 4 lei cardul, 4 lei serviciu pe SMS, 2 lei să-ți trimită SMS-ul când ai făcut o plată să zică unde ai făcut-o și cât ai făcut-o. Și chestii de genul. Băncile așa vorbesc în România, 4 lei la orice. Orice produs, 4 lei. Așa sunt ele. Da. Ca telefoane mobile. Ca telefoane fixe. Vorbești și nu plătești, trebuie să plătești abonament. Vorbești, nu vorbești, trebuie să plătești. Dar cine e în mediul online și... Nu știu, eu fără card n-aș putea să stau în ziua de azi. N-aș putea să trăiesc fără card. Dar crezi că eu acum aș putea să stau fără el, că acum tu... Joacă cineva ATS de aici? Să bagă cineva? Faceți convoi sau ce faceți? Alinuț, vii? A, anunțat sau? Atunci faceți pe DLC-uri, nu? Nu, acum, spontan. Nu știu. Ba da, le-am pe tot. Dar ce mă, tu n-ai DLC-urile? Și atunci? No, dacă nu l-ai luat pe ultimul, nu l-ai pe toate. E unul, Idaho. Acum o lună. O lună. Ce? O lună e mult. Nu, niciodată. Nu l-ai 100% dacă n-ai mai intrat. Că mai aveam un prieten în cea care tot la fel voia să-mi doneze și nu putea din cauza... Că nu-i mai mergea cu cardul pe ăsta. Că el avea maestro, știi, și pe maestro n-ai de la în spate, în față, coduri de alea. Decât poți să-l bagi în bancomat și atât. Ba, da, l-ai și pe la Idaho? Zici tu. Vă luam, că m-am uitat pe Sima. Mulțumesc, Alin, că ești prezent.
În cât timp mi-a venit cardul acasă, eu n-am luat niciun card de la Revolut. Eu dacă vreau să fac plăți cu cardul, fac doar online. Nu l-am scos fizic să plătesc abonamentul ăla de 30 de lei. Și poți să plătești cu cardul la zi... care nu e fizic. Că ai în aplicație direct codul din față. Expirarea, o ai tot în față, tot data de expirare, CCV-ul ăla sau cum vrea cum se numește, ai tot acolo. Și dacă vreau bani lichizi, îmi trimit de pe Revolut pe cardul de România. Pentru că... Dacă ai lucra în Anglia, s-ar merita să spui salariul pe ăla și să plătești aia 30 de lei pe lună. Dar care e câștigul tău? Tu dai 30 de lei mai mult decât în România. Într-adevăr, de 5 ori mai mult decât în România. Dar dacă undeva rămâi și Doamne ferește să întâmplă, te duci într-o vacanță. Doamne ferește să întâmplă ceva cu tine, pe acel card îți dă în valoare de 25.000 de lire. Ajutor din ăla pe care îl plătești în ulterior. Dar te ajută. Sunt niște servicii la ei care se întâmplă ceva cu tine într-o vacanță, o ai asigurată de ei acea vacanță. Și scrie la ei acolo, nu o scot de la mine. Asta înseamnă o bancă din afară. Nu știu, altfel, parcă lumea din afară lucrează și pentru clienți, nu doar pentru buzunarul lor. Mă rog, fiecare cum și-a făcut părerea despre cardul Revolut. Da, părerea mea asta e. Uite, Andra n-a folosit în viața ei și are card Revolut. Și nu-i cere nimica. Atât timp cât nu scoate acel card fizic, nu-i cere nimica. N-am să scot, că nici nu știu, nu știu ce poate să fac. Am doar aplicat. Ăla e asigurare de zbor, asigurare de viață, asigurare de tot ce vrei tu. Hello? Hello? Bun. Good morning. Guten Morgen. Buongiorno. Guten Morgen. Guten Morgen. Vai. Pe România roleplay. Hola. Te iubesc și te respect, mi-a găbu, seară faină. 50 de bani. Vancea! Ieși! Băi, acum ai spus să ia... Ar trebui să vă cer dreptul de autor. Ieși. Tu, mă, Alex. Ia uite-mă ce face Alex. A văzut cântare țiganul, mă. Râs bagabontului în loc să-ți pară bine. Asta, purcelușul. Aută-l pe Robert. Robert, actual. De noi, fostul meu... Unde urmă, fostul meu actual. Pe live-ul la el, pe live-ul la el. Bă, ce-mi place melodia asta, sunt îndrăgostit. Cred că m-am îndrăgostit. Nu, mă, e cea mai bună melodia aia mea. Cum să ne vedem de viață, nu? Nu începe. Neagăbu, dacă deschide farul, eu sunt aici cu mare drag la orice nevoie. Păi tocmai de asta am intrat, tată, să vă cer și voi o părere. Știu că o să vină câțiva băieți care... Mi-au fost aproape în faraonii.
Dar vreau să deschid faraonii doar pe American Truck, să ne înțelegem. Deci nu vreau pe Eurotruck. Eu n-am fost pe... Doar pe American Truck. Băi, dar de ce merge? Băi, dar frate, dar uite ce fel îmi merge OBS-ul, merge sacadat. Îmi stă cu roșu în OBS, de ce? Sunt trei liniuțe alea care îți arată... Mi-arată 25 de FPS-uri, dar nu știu de ce. La vezi că ăla e negru, ăla de punctul, punctul ăla, dacă zici de el. Nu aia, mă. 200%, gama dinamică, perspectivă 2, faze solare. Băi, da, uite mă, fii atent. Deci, și acum, acum mie îmi stă... Asta, asta cu și acum mi-a duce aminte de cutremur. Uite, uite, și acum se mișcă. Uite de dacă ești. Nu, dar, dar tu n-ai cum să te uiți, nu? Dacă dai partajare, îmi fac timp. Vrei să mă uit pe live, dar nu ți-am zis, îmi fac limba. Uite chestia asta. Chestia asta, când îmi bap un jocul. Păi este, mă, ce să fac, să-mi dau... Ceva nu e în regulă. O să te pun aici gaming mod. Pe punctul ăla, ți-am zis, dacă e în dreapta, în colț, e netul. Asta de aici, mă, astea, nu punct. Arăt pe live ca să știu dacă intru. Ok. Da. Ia să ne cer liniuți. A, eu n-am liniuțele, că le-ai pe Streamlabs decât. Da, eu asta trebuie, să fac roșii. Ăla e internetul, să știi. Asta să fac roșii. Că-ți arată și... giga, herți, ălea, zi, CPU. Nu, e calculatorul, văd, nu, e calculatorul. Dar nu e calculatorul, că eu acum am 60 FPS-uri. Dau drumul la joc, am deschis jocul. Mi-a scăzut deja... Da, deci, da, e calculatorul, ceva iar să bate cap în cap la de... tine. De ce? Vezi dacă e... ai driverele la zi. S-am intrat în joc. Parta... Uite, acum am... Găbu, tu ai partajat? A, display capture, da, am display capture, mă, bă, gamea și picior activat. Am arătat astea... Merge bine, ok. Gata, tată. Ba, nu, tot așa, nu merge bine, uite, s-a cadeat, au ce l-a cadat, merge. Bă, dar de ce, mă, ca ce se întâmplă, frate, cu... Of... Ce da, chiar se vede s-a cadat meu, ce se întâmplă cu aia, cu... Update-ul de la placa video. Uite și tu, mă, ca o. Băi, frate, da, chiar că tu n-ai mai făcut live ăsta de când s-a făcut update-ul. A făcut ieri, mă, dar a făcut cu farming-ul merge. Lui tot timpul Eurotruck și PUBG îi spune ce probleme are cu driverele. Știu. Nu, no, tată, ceva nu-i în regulă, mâncați aș gurat. Nu, uite ceva nu stă. 23-25 FPS-uri. OBS-ul se duce peste cap. Ce să-i fac? Vezi dacă poți să-i dai restart. Bă, înainte făceam live-ul în 2K și făcea așa. Acum am mutat, fac 1080. Acolo. Nu știu, e riscant să încep cu ăla, că ai da, ți-a primit notificare. Da. Ia mișcă-te repede, poate na, nu știu ce să zic. Da, mă, dar uite că nu sunt cu jocul deschis, sunt în panel. Și mi-am stat cu galben acum, am stat în 29 de FPS-uri. Eu cred că haterii și așa stă, cu jocul deschis. Zici și mie, ce să fac, frate? Uite că nu pot să mă joc. Vezi jocul să fie în full screen, nu știu. Ce să fac? Păi... E să nu fie full screen window. Ia să dau așa, să nu fie. Păi, bun, și eu acum ce fac? Nu mai mi-arată jocul. Uite. Ia, nu știu ce problemă să fie avut-o. Pe tot ecranul. Dau confirmare și îmi zice să dau yes. Ok. Și acum... What the fuck? Eu nu mai văd nimic, mă, pe ecranul meu. E incredibil. Da, mă, dar de ce îmi face așa, mă? Păi da, am jucat American acum câteva zile, mă. Îmi scade, mă, nu mă lasă să...
Deci ar fi mai bine să te înveți tu, exact cum am învățat eu. Înainte de fiecare live, resta la calculator. Dar nici aia cu resetarea cheii. Am FPS-uri puține, mă, joc. Eu cred că aia cu delay-ul de sunet, îți spun eu, dă-i resta la calculator și o să rezolve. Nu cred că se rezolve. Nu cred. Placa video update. N-am probleme, văd. A, ba da, nu mi se deschide driver-ul video. Da, o să trebuiască să repornesc. Nu, că dau click dreapta pe spațiu de lucru, dau Nvidia control panel și nu vrea să mi-l deschidă. Înseamnă că nu intră la treabă Nvidia. O să opresc și o să pornesc un alt live, din păcate. De rest, și vezi dacă... Da, nu trebuie să pornești alt live. Îl lași pe ăsta deschis și nu se închide. No, că, n-apucă, da, s-ar putea să n-apuce. Stai că dau drumul imediat. Doar dacă ți-ai setat tu să se închidă live-ul după ce oprești OBS-ul. Se închide. Iar treceți cu cineva? Iar mă super? Nu, no, mă joc eu cu băieții de pe chat. Da, au venit ăia. Nu mi-a zis nimic, eu las pe Scuțeanu, pe Alice, să joace. Da. Mă auziți? Da. Mama lui de obicei. Panoramă, nu și-a mai pățit așa că făceam un 2K. Acum am 1080. Și vezi că tot nu vrea. Deci acum fac în 1080 și tot nu merge. Ca să vedeți și voi. Păi bun, eu am dat drumul la live acolo. De ce nu merge live? Trebuie cheie nouă. Sau să faci al live, pentru că s-a închis ăla, bă. S-a închis, nu? Da. Care plângem? Băi, nu-ți dau 300. Dar ce faci, te joci turist bas simularită? Da, e permanent. Simularito? Ai, că da. Ce puțin că nu se vorbească în spaniolă? Turist bas simularito? Nu știu că te joci american. Chiar la Andra, nu ia nimeni, mă, nu are nimeni grijă de chat-ul Andra. American, și unde vezi turist bas? Ce zici tu de turist bas? Aaa, mi-a plecat mie, mă, live, pă. Da, mă, eu pornit la live. Simularito. Am înțeles. E. Simularito. Claudio. Dar la Andra, de ce Andra n-are nimeni grijă de chat-ul acolo? Ce, la mine are grijă cineva de chat-ul meu? Ia se bate singur. În mare parte? Băga, mi-aș gura mea, că de acum mă bag numai pe chat-ul Andra. La cine mă duc acolo tot timpul le dau bani. Gata, mă, cred că. O să mă cer cu toți copiii, că dacă te duci și ei pe Discord. Mă, așa vorbesc. Mățe, adevărat. Mai de are. O să mă cer cu pulimea aia mică, de nu le-a dat nici șurc la pulă. Ce ai, mă, că ăștia nu am nici floș la cur, dar păi la pulă. O să mă cer cu toți terminații. Hai să vezi intr-un acușa în ei. Ai mâna dreaptă. Ai mâna liberă, Alin. Mulțumesc. Ai mâna dreaptă, da.
Da, băieți, că am atat cu live-ul. Ne vedem mâine seară, că mă pun și eu să mănânc. Mă bag cu băieții la o joacă de asta cu American, că nu vă place vouă, că nu vă uitați la mine de la PUBG. Și aia e. Ne vedem mâine seară la un nou live cu PUBG. V-am pupat, noapte bună, spor la treabă în continuare. Ciao, ciao.